Începe acum, doamnelor și domnilor, comentariul zilei. Alături de mine, în studioul știrilor, și astăzi e jurnalistul Sorin Avram. Bine ai revenit, Sorin! Bună, Cătălina, bine v-am regăsit! Pe primul loc în țară, cea mai mică incidență la nivel de județe, județul Suceava. Pe primul loc în țară, cea mai mică rată de vaccinare, județul Suceava. Da, Cătălina, am mai discutat, sunt niște chestiuni care se contrazic într-un fel așa. Cel puțin acum, în cifre oficiale. În cifre oficiale. Acum, spui, domnule, dar a fost cu criza aia că s-a format... S-a imunizat mulți oameni. Imunizare de turmă. Dar a trecut atâta timp de când a fost criza crizelor în Suceava. Bun, acum dacă te iei să te raportezi la ce spuneau autoritățile că e criza crizelor, acum e supra-criza crizelor, dar ei atunci erau cu iau... altă unitate de măsură. Bine, este aceeași unitate de măsură, numai de că ei o... o întorc cum vor. Eu mă mir că până acum n-a fost nimeni, adică să se facă o chestiune coordonată, formată din oameni de specialitate, ca să explice acest fenomen. Să explice fenomenul următor, adică tu ești ultimul la vaccinare pe țară și ești primul care iese din scenariul roșu. La județe, adică da. Să explice cineva de ce se întâmplă lucrul acesta. I-am mai întrebat în stânga, în dreapta, cel puțin în ceea ce privește numărul oficial al cazurilor active în județul acesta sau în altele. Pe noi ne interesează acesta. Ar putea fi faptul că mulți dintre cei care se îmbolnăvesc și fac o formă ușoară Nu raportează. Bă, Cătălina, stai un pic, că nu suntem asta poate noi. Să fie și în Galați, și în Teleorman, și în Timiș, și în alte părți. Mai la noi, la Suceava, că noi am fi... ăia mai răi din țară. Nu este așa. Asta e o chestie. Nu este o explicație asta. Asta nu este o explicație. De aceea sunt atâtea instituții ale statului, sunt atâția profesioniști pe care îi văd că apar peste tot, fac conferințe, fac seminarii. Dar unul a venit la Suceava aici. Hai să vedem care este fenomenul, să vedem de ce se întâmplă asta. Uite, puțin vaccinați, dar uite că rata de infectare este mai mică. Poate e și problema, noi la ce ne raportăm? Asta câți locuitori cât suntem? Pentru că puțin vaccinați din foarte mulți locuitori, dar nu știu cât noi suntem. Nu știm cât suntem fizic. Dar știe în cineva județ. Cât suntem? Nu știe nimeni. Bine, adică nu știm nici cât suntem în țară și nu vrea nimeni neapărat să știm cu exactitate aici, este unul că ne depopulăm. Unul dintre județele cu o rată foarte mare de oameni care sunt plecați la muncă în străinătate. Și cu o rată foarte mare de oameni care locuiesc câte sutele la aceeași adresă din Ucraina, da. Republica Moldova pentru a-și face obține cetățenia. Și mai e și județul foarte întins, al doilea ca mărime din țară și sunt comunități izolate care nu interacționează cu nimeni. Asta dar dintr-o dată să aflăm că suntem mai puțin decât scrie la recensământul cel mai recent, ar însemna și liste electorale mai mici, da, și număr de parlamentari mai mic, și număr de viceprimari mai mic. Dar nu trebuie să ne gândim la asta. Dacă era cineva, aș dorea că Suceava este un loc aparte și de văzut ce se întâmplă, că s-ar explica multe chestii dacă ar face cineva, dar n-a făcut până acum. S-au ratat multe ocazii de a face niște anchete epidemiologice, cum ar fi fost la Prislop, când a fost ora aia cu 10.000 de oameni din Suceava și Maramureș, unde nu s-au păstrat cu frații noștri. Așa, nici distanțe, nici mască. Dom'le, ce se întâmplă? Zici și mie că erau 10.000 de oameni. Câți dintre cei de acolo s-au îmbolnăvit? Care a fost rata de infectare? Câți dintre ei erau vaccinați și așa mai departe. Dar e o muncă migăloasă și e mai ușor așa să stai să numeri cazuri oficiale, fotoliu, în fața calculatorului, să-ți vină niște rapoarte de pe la instituții, ei și adune acolo și pe mă dai la alții, gata, mi-am făcut treaba. Din fondul de rezervă, Consiliul Județean Suceava a votat în ședință extraordinară transferul unor sume, în total 800 de mii de lei pentru spitalele din Fălticeni și Spitalul de Boli Cronice Siret. Da, e bun, se dau bani, dar mulți, de ce? Foarte mulți. Păi nu e prima oară când Consiliul Județean dă bani Spitalului din Fălticeni. Eu am ce dotarea am cu materiale și echipamente necesare. Bun, și ce se întâmplă? Bun, am dat bani, ce se întâmplă? Care este răspunsul Spitalului din Fălticeni pentru județul Suceava? Că Spitalul Fălticeni acum el e făcut pentru zona aia, dar în situații excepționale, el trebuie să intre în acest complex de unități medicale dedicate COVID. Care lucrează în perioada asta de stare de alertă. Adică ai dat 800, tu, Consiliul Județean, ai dat 800 de mii acum câteva, ca zis astăzi, Gheorghe Fut, în comunicat.
800.000 și cu 500.000. 1,3 milioane de lei. Ți-a dat Consiliul Județean. Da, tu ești la Spitalul Municipal Fălticeni, ai buget de acolo. Da, ți-a dat. Ce faci tu de bani ăștia? Adică îți dau niște bani. Dar ce faci că de bani ăștia? S-au cheltuit foarte repede, nu, că nu erau de niciunele. Nu asta vreau să știu. Ce faci tu de bani ăștia? Nu te-am întrebat pe ce ai cheltuit. Care este contribuția? Care este contribuția? Că tu poți să-mi zic că am luat, nu mă interesează. Câți pacienți ai luat? Câte paturi de spital ai ocupat? Ce se întâmplă cu celelalte paturi de spital ocupate cu bolnavi cronici? De ce sunt în spital? De ce nu vrei să faci mai mult pentru a... degreva Spitalul Județean. Așa. Deci ce faci tu de bani? De ce îți dau 1 milion? Adică vine fiecare, dă-mă 800.000. De ce îți dau 800.000? Zi-mi exact înainte ce vrei să faci cu banii aia. A, când vinzi tu că ai de cumpărat aia și că o să faci și că o să treci, nu mă zi în concret. Și zi-mi ce ai făcut până acum. Adică eu îți dau niște bani, ți-am dat 800.000. Hai că pe aia ai cheltuit, îți mai dau 500.000. Dar arată-mi mie raportul ce ai făcut până acum. Cheamă-l pe Alexandru Calancea, care este coordonatorul spitalelor publice, așa, care e acolo, dar nu are mari puteri pentru că legea nu îi dă prerogative prea multe. Și cheamă pe Alexandru Calancea, domnul manager de la Spitalul Județean Suceava, care vă ocupați de situația epidemiologică. Ce aveți nevoie de la noi? Nu. Zi-mi și mie. Uite, aici e domnul Vlad Morariu, managerul de la Fălticeni, și dumneata, zi domnul Morariu, ce ai făcut? Păi eu am făcut așa și așa. Domnul Calancea, bine ce a făcut domnul, mulțumit? Păi da, nu prea sunt mulțumit. Domnule, nu pot să-ți dau bani. Păi ce să-ți dau bani? Dacă tu până acum n-ai făcut treabă. Adică de ce să dau bani Spitalului Municipal Fălticeni care amenință cu greva și cu plângeri penale? Păi și ce crezi că e în spatele acestei finanțări? Păi nu știu, să-i îmbuneze, eu știu, dar acum dacă îți dictează Spitalul Fălticeni, îți dictează Spitalul Municipal Fălticeni că îți face plângeri penale și tu te sperii și mai dai și niște bani. Cum vine asta? Nu știu, nu devine suspicios păi gestul? Nu, păi devine, nu trebuia să se întâmple lucrul ăsta. Adică tu ameniți cu plângeri penale în loc să-ți faci o ție plângere penală pentru că tu nu contribui cu cât ai putea să contribui. Tu, spital nou, cu toate acreditările de dată recentă și de la ISU și de la PISU și de la DSP, îți spui că nu e construit spitalul nu știu cum. Păi de la Câmpul Lung Moldovenesc, ce să mai spun cu Spitalul Municipal din Câmpul Lung? De 100 de ani. Care e vechi de nu știu când. Și pe acolo, așa e o holul de îngust. Și oamenii de la Câmpul Moldovenesc fac tot ce pot și nu comentează. Și tu cu spitalul nou stai și nou, că n-am eu chef să fac. Nici la ședințe, dacă ți-amintești la da. Ședințele acelea. Da, știi, întotdeauna ăla cu gura mare, ăla primește și îl face ce vrea. Altă nemulțumire vine din zona școlilor. A fost un caz, nu știu dacă Rădăuți e Republică, Fălticeni Educați, ce-o fi margine. E în Republica Rădăuți. E în cadrul Republicii Rădăuți. Da, păi, dar nu e ca Liechtenstein, așa. Da, e un stat în stat. Mai mare. Nu, aici noi ce am comentat și se extrapolează cu siguranță și în alte comunități. Bineînțeles. Ce am discutat este discriminatorie această decizie a Ministerului Educației, a CNSU. Că e Ministerul Educației cu Ministerul Sănătății și CNSU. Că toți aruncă pisica de la un alt. O săraca pisică, cât e de rezistență. De-aia are multe vieți. Da. Deci, am zis că e discriminatorie. Nu poți un elev de la școala 1 din Suceava, să zicem, să nu meargă la școală, că nu știu câți profesori așa, și un elev de la școala generală 3, care e un kilometru și ceva mai încolo, să meargă la școală, sau nu știu. Deci nu, este halucinant. Adică nu asta ar trebui să fie criteriul. Păi nu, asta, ce criteriu este ăsta? Eu aberați. Oamenii din margine au ieșit că vor copii online, că nu vor online, că vor la școală, că de ce la altă școală se poate. Da, e corect cum se pune problema așa. Da, era o doamnă pe acolo că ăia de la oraș au și ăia de la țară n-au, că nu e teatru la țară. Hai. Asta, una e una, alta e alta. Teatru la margine. Așa, sunt dornici de cultură toți, m-am și uitat. Dacă nu văd o piesă de teatru pe săptămână, intră în sevraj. Exagerări din astea. Dar au dreptate să spună. Ce criteriu este ăsta? Cu profe. Și bun, chestiunea, am văzut și era un epidemiolog, doamna la Cherecheș, care a fost la un dat secretar de stat. Ce, domnule, asta n-are nicio legătură cu stoparea virusului, că nu se face școală acolo, că nu știu câți profesori nu sunt vaccinați.
Ei vor să pună presiune, profesorii se vaccineze. Să crească numărul de vaccinați. Ce, adică ce fel de presiune asta? Încă mai rău enervezi, mai rău enervezi lumea. Și faptul că la școala marginea, meritul părinților și cine a mai ieșit acolo la demonstrația copiilor care au ieșit, este acela că după câteva ore ministrul educației a zis, stați un pic că gata. Dacă e sub 3 la 1000 rata de infectare în localitate, nu mai contează câți profesori sunt vaccinați. Și asta, sunt convins, în proporție de 99%, este decizie luată sau gând exprimat, că nu ia el decizia, că el dă la CNSO. E un proiect deocamdată, o propunere. Dar după ce au ieșit oamenii la marginea cu scandal, pentru că această știre de la marginea a fost preluată pe presa centrală și sunt angajați la ministerie care asta fac, se ocupă. Și eu sunt convins 99% că dacă nu ieșeau cei de la marginea, nu îi venea ideea ministrului așa repede. Deci, doamne, da, o idee mult mai bună. Bun, pe de altă parte, Sorin, au fost două săptămâni întregi de vacanță în care cei din sănătate cu cei din educație, Cătălina, sunt incompetenți. Nu știu, puteau face un grup de lucru, o întâlnire online. Grup de lucru, sunt incompetenți. Unii și cu alții, cu reprezentanții elevilor, și lucrează după ureche și pompieristic. Mă, dar ce zice lumea? Vezi că ăla zice așa. La marginea e și lumea. Hai, gata, scoatem pe asta, băgăm sub 3 la mie. Pa, pune din asta. Și e corect, adică dacă într-o localitate cu unde... Incidența e mică. De ce să nu meargă copiii? Adică era regula anterioară, da? Sub 6 la mie se întâmplă asta, peste 6 la mie se întâmplă asta, sub 3 la mie se întâmplă alta. Nu știu, 6 la mie. Păi dar zicea ministrul educației că, dom'le, dar noi cu școala, știi că i-a zis Sorin Câmpeanu, că el e pentru față în față. Păi acum nu mai e pentru față. Dar o idee foarte bună, și asta e o aberație. Adică tu nu poți să... n-ai de unde să știi toată țara asta și cum e relieful și cum sunt distribuite casele și de unde vin copiii la școală. Păi tu... Tocmai în locurile cele mai retrase sunt poate cazuri dintre cele mai puține, nu? Un sat din ăla risipit și, tu de unde și să profesori știi? Mai dar puțin tu de unde vaccinați. De la minister? Și n-ai nici, poate nici curent, poate n-au copii, nici tablete, nici alte... Păi asta spuneam și eu la magie. Dar o idee foarte bună spusă de Ovidiu Doroftei, l-am avut azi invitat, șeful poliției locale. Dar dincolo de asta, părinte, Ovidiu Doroftei are doi copii care merg la școală și dincolo de asta a fost viceprimar al Suceavei și prefect. Doamne, de ce nu există autonomie ca în cazul universităților? Păi Universitatea din Suceava a luat decizia să facă hibrid când a luat-o și a făcut, acum e față în față și merge. De ce nu lasă? Pentru că la latitudinea Consiliului de Administrație. În Consiliul de Administrație sunt și profesori, da? Sunt și părinți, sunt și de la Consiliul Local și fiecare școală se gestioneze. A încercat așa, liceul de artă. A încercat, nu poți să încerci așa, că nu te lasă. Păi, da, și nu, nu l-a lăsat pe liceul de artă. Păi nu, dar asta ar trebui ministerul să spună, mă, faceți așa, fiecare școală are, bun, nu chiar dacă e 20 la 1000, nu știu unde, și niciun profesor nu-i vaccinat, nu știu. Adică să fie niște chestii. O formulă mai complexă. O formulă minimă, așa, și după aia să hotărăsc Consiliul de Administrație. Și altă chestie. Dar de unde știi tu la București cum e la Suceava? Nici de la Suceava nu știi cum e la Moldova Sulița foarte bine și la Pojorâta. Cum ai pe landuri în Germania? Păi în Germania pe fiecare land e un set de reguli făcut la nivel central, dar pe urmă fiecare land în parte își ia măsurile pe care le consideră. Bun, acolo landul e cum e țara noastră. Adică ai ministrul de finanțe, ai ministrul de sănătății pe landul și așa mai departe. Dar și la noi, DSP-ul ăsta, așa, ăla să fie ministerul sănătății și așa mai departe. Deci după modelul ăsta, lasă pe fiecare la latitudinea lui. Repet, cu niște reguli minime și după aia să se dezvolte. Și, dom'le, punem în balanță aia și cu aia și cu aia altă. Dar nimeni nu este nebun într-o școală, profesori, părinți, aleși locali și așa mai departe, cei de acolo, să vadă că sunt nu știu câte cazuri și ei să meargă în continuare. Nu se poate. Dar ei la noi descentralizare, dar e tot numai ce... Numai e vorbită. E vorbită. Spune de Ovidiu Doroftei, fost prefect, fost viceprimar, Angela Zarojanu, fost subprefect, fost
da. Viceprimar, sunt acum așa niște... manager interimar și aș insista pe cuvântul acesta, da, la teatru. Bun, Angela Zaroșanu, e, am văzut că așa, sunt multe comentarii negative. Despre ce este vorba? E o soluție temporară. A Consiliului de Administrație. E cu 120 de zile, dar probabil că în ianuarie nu va mai fi manager interimar, pentru că se va da concurs. Se organizează concurs unde vin oameni cu studii de specialitate, sunt niște reguli pe care Angela Zaroșanu nu le are. Nu le îndeplinește, nu are cum să fie manager de teatru pe, să vină din noiembrie până în ianuarie. Deci ea va fi până în ianuarie, cred, când se va face concursul. Probabil atunci se va face. Noiembrie, gata, vin sărbătorile, în ianuarie, așa, și nu va mai fi manager. De ce era nevoie de această numire pe post? Acolo, pe partea de spectacole, pe partea artistică și pe partea culturală, se ocupa Alina Mihăiescu, care este director de spectacole. Și Alina Mihăiescu este acolo cu experiența, a lucrat cu Carmen Veronica Steciu, că a lucrat de la bun început. Și Angela Zaroșanu vine acolo ca să semneze. Atât, astea sunt salariile, vă luați salariile. Asta este cu factura la apă, nu știu ce. E desemnat acolo, creioane, pixuri, baloane colorate, ce se cumpără. Mai trebuie de luat două cuie, costum pentru, pentru decor, pentru ceva. Mița, baston, chestii de genul ăsta. Și trebuia o semnătură. Și Alina trebuie, a fost lăsată să se ocupe în continuare de partea artistică, după programul care este stabilit deja de când trăia Dumnezeu să odihnească Carmen Veronica Steiciuc. Și nu pare treaba Angela Zaroșanu cu teatru, că ideea, din câte am înțeles eu și din câte știu, este că Angela Zaroșanu a fost numită acolo pentru că este acceptată atât de către actori, de partea artistică a teatrului, cât și de partea administrativă a teatrului. Adică trebuie ca tranziția fiind, să fie fiind să membru în Consiliul de Administrație înainte. Și a fost în Consiliul de Administrație, se știe cu lumea pe acolo că a fost pe la ședințe, se cunoaște. Și ideea este, a fost pusă acolo ca să asigure o tranziție către managerul care va participa la concurs și îl va lua, care va rămâne, și Angela Zaroșanu va pleca de acolo, nu are ce să mai stea acolo. Deci e asta cu semnătura, trebuia semnătură, că asta am înțeles și eu. Deci o etapă. Da, e o etapă și, repet, principalul criteriu este acela că se cunoaște cu, și e acceptată. Lumea. Și, repet, Alina Mihăiescu va duce mai departe tu, pe partea asta artistică, ce face teatrul pentru oameni. Spectacole, adică. Spectacol a făcut și Foresta în sfârșit, a bătut Dante Botoșani. Da, m-am dus așa cu inima strânsă la meci, evident că m-am bucurat. Te-ai dus acreditat. Acreditat, ca să nu înțeleagă publicul care și-ar fi dorit să meargă la meci, de ce tu ai putut și ei nu. M-am bucurat că i-am văzut pe ai noștri parcă mai legați decât îi văzusem ultima oară și mai doritori de victorie. Și mă săturasem să ne prindă Dante Botoșan unde orice echipă de-a noastră. Și pe Foresta, și pe Rădouă, și pe Fălticer. În sfârșit a bătut Foresta. Prima repriză, Suceava a fost mai bună. A doua repriză a fost Dante, echipa mai bună. Dar ai noștri, cu un profesionalism desăvârșit, au tras de timp. Repriza a doua, impecabil. Exemplar. Impecabil. Arbitru a fost și el așa, băiat de înțelegător. Bun, au fost niște faze unde au vrut 11 metri cei de la Dante. Eu nu, obiectiv vorbind, nu am văzut penalti, însă dacă era un alt arbitru, putea să dea. Că aici e așa, la limită, e știi? E liga câta e. Da, și e la limită, poate să dea. Deci am avut parte de un arbitraj bun și echipa asta, am văzut câțiva jucători interesanți, am văzut câțiva dezamăgitori, nu vreau să dau nume, dar erau trântă, deci trânta trântelor, nu tu stop, nu tu o pasă coerentă, nu nimic. Băiatul care a dat gol, l-am înjurat primul sfert de oră, că a greșit toate pasele, pe urmă și-a scos pârlea la dâng gol și mai era să dea un gol, portarul lor a intervenit foarte bine. Dar o victorie meritată și dătătoare de speranță, așa, la cum am văzut că joacă, parcă s-au legat, pe locul 2 în clasament. Parcă s-au legat ceva cei de la Suceava. Și dar Bucov... mai e, nu știu de ce, cred că stau prost la pregătirea fizică, pentru că a doua repriză, ți-am zis, a fost Dante peste noi, ori teama de a nu... De a păstra rezultatul. De a păstra rezultatul, dar dacă joci 45 minute așa, șansele, mă mir că n-am luat gol totuși în repriza a doua. Pentru că au fost mult peste noi. Dar portarul s-a descurcat bine, a fost
Așa. Bun. Rezultate bune și celelalte echipe. Bucovina-Rădăuți a învins CSM Pașcani cu 1-0 și Șomuz a egalat cu Sporting Junior Vaslui 1-1. Păi da, trebuia să bată Șomuz. Oricum, locul 1 Dante, 2-3-4 Suceava. Suceava sub diverse nume. Și cu Făltice. Adică nu, e capitala de județ, Republica și Ducatul. Și Ducatul. Mulțumesc pentru discuția de astăzi, Sorin.